Ce vrei, fată, de ce ai venit? Cum ai putut? Cum ai putut? De ce nu faci, fetică? Cum ai putut, Andreea, să-mi furi viața? Adela. Cum ai putut? Spune, cum ai putut să mă minți atâta timp? Să-mi spui că tu ești fata lui Paul când de fapt eu sunt. Adela, stai puțin. Ce te-a apucat iar invidia sau Taci! ce? Tu să taci, e rândul meu să vorbesc. Spuneți voi trei, ați știut de la bun început că eu sunt fata lui Paul? Spuneți, recunoașteți! Spuneți măcar acum recunoașteți adevărul. Că ați știut de la început și nu mi-ați spus. Ba chiar mai mult, ați spus la care un plan să vină Andreea în casă în locul meu. Spuneți, recunoașteți! Da. Fata mea. Nu sunt fata ta. Nu sunt fata ta. Eu sunt nimeni. Din cauza voastră. Mi-ați furat viața, identitatea. Eu nu mai sunt nimic. Fata o să fii mereu fata mea. Nu. Nu sunt Adela Achim. Și tu nu ești tatăl meu. Și tu nu ești sora mea, iar tu îți spun acum mai mult ca niciodată, fără niciun regret. Tu n-ai fost niciodată mama mea. Cum ați putut să faceți așa ceva? Cum? Cum ați putut? Ce fel de oameni sunteți? Și pentru ce? Pentru ce? Pentru o casă? Pentru bani? Pentru ce? Spuneți, vă ascult! Spune tu, Andreea, pentru ce? Ce ți-am făcut eu ție? Ce ți-am făcut? Că totdeauna te-am iubit și n-a contat pentru mine că n-avem același sânge. Tot ce era al meu era și al tău! Și al tău! Spune-mi! Spune de ce! Adela, eu zic să te calmezi și hai de aici. Nu aici. Hai, fetică, hai de aceea, că ne vede ăștia. Ia mâna de pe mine! În viața ta să nu mai pui mâna pe mine, înțeles? Niciunul din voi! Jur că nu înțeleg. Încă sper să fie tot o minciună. Neînțelegere. Și știți de ce? Pentru că vă iubesc. Nu. V-am iubit. V-am iubit și aș fi făcut orice pentru voi. Și noi. Și voi ce ați făcut? Și voi ce? Voi ce ați făcut? Noi te iubim. Da, pentru că v-am adus bani de aia. Nu m-ați iubit niciodată, niciodată. Adela, cum poți să spui Ia asta? mâna de pe mine! În viața ta să nu mai pui mâna pe mine, înțeles? Am vrut să spun. Jur pe cea mai sfânt. Dar mi-a fost greu și teamă să nu te pierd. Te-am iubit mai mult decât orice pe lumea asta. Tată. Tată. Atâția ani. Am crezut că tu ești singurul care îmi vrea binele. Singurul pe care mă puteam baza. Și tu ce-ai făcut? Ce-ai făcut? Când eram mică, tot ce-mi doream era să te văd fericit. Mi se umplea inima de bucurie când te vedeam zâmbind. M-ai dus ieri la Butimanul să-mi aduci aminte de toată copilăria mea. Fetița, De cât de fericiți eram acolo. fetița mea. Cum ai putut să te uiți în ochii mei și să mă minți în continuare? Dar jur că am vrut să... Cum ai putut? Ce fel de tată face asta? Am vrut să spun tot. Păi de asta m-am chemat astăzi la masă. Ca să îndrept răul pe care l-am făcut. E prea târziu. De un an mă mințiți cu toții. Ca să nu mai zic de faptul că de 20 de ani mi-ați ascuns că nu sunt fata voastră. Adela, liniștește-te un pic, te rog. Nu pot.
Nu pot, simt că toată viața mea, așa cum era ea, s-a dărâmat. Nu, Adela. De-abia acum ai aflat cine ești cu adevărat. Da, o fată care s-a lăsat prostită de niște oameni avari și răi. Auzi, fetică, deci una și cu una face două. Eu am tăcut, cât crezi că mai Tu rab să nu mai scoți niciun cuvânt, ai auzit? Niciunul! M-ai folosit! M-ai folosit ca să-ți fie ție bine și Andrei. Nu m-ai iubit niciodată. Niciodată. Și eu am încercat, Doamne, cât am încercat, dar de unde era să știu eu adevărul? De unde era să știu că poate dacă știam că sunt luată de suflet, aș fi dormit și eu mai bine noaptea. N-aș mai fi adormit plângând, crezând că mama mea nu mă iubește și că nu mă vrea. Dar nu ăsta e adevărul. Știi care e? Că tu nu știi să fii mamă! Tu nu știi și n-ai fost niciodată nici pentru mine și nici pentru ea! Și dintre toți tu ești cea mai vinovată. Și pentru asta o să te urăsc toată viața mea! Adela, hai să vorbim noi doi, te rog. Nu încerca să fii tatăl meu acum. Nu pot și nici nu vreau. Știu că nu e vina ta, dar nu pot să fiu dintr-o dată Adela Andronic. Tu ești fata mea și asta e ceea ce contează. Asta este adevărul, restul nu mai contează.